Bună! Bine te-am găsit! Daniela Simulescu aici. Aștept de ceva timp acest moment și promit să nu fac foarte mare intro-ul, că nu am de ce, că sunteți destul de nerăbdător, probabil că ați văzut din titlu ceva acolo. Noi avem o tradiție la AstroSense. În luna martie îl avem invitat pe Amos, așa, să ne facă o etalare pentru doamne și domnișoare, pentru că voi ne urmăriți în număr foarte mare și am zis să venim cu un cadou special pentru voi. Îl avem și de data aceasta pe Amos, dar până a vi-l arăta, știu că vă este dor de el, de altfel puteți să-l vedeți și până alte părți, dar la noi nu l-ați mai văzut de atunci. Vreau să vă spun ceva. Am fost invitată la cronica lui Amos. Nu știu dacă mulți ați văzut, dacă nu, vă trimit eu să vedeți. Amos a fost dornic să mă aibă invitată la el. M-am dus și ce am spus lui Amos nu-i voi mai spune nimănui de acum încolo, pentru că nu prea particip la asemenea emisiuni, la asemenea podcasturi. Așa că ori înainte să vedeți emisiunea aceasta, ori după emisiunea aceasta, fuga pe canalul lui de YouTube și o să vedeți interviul cu mine. Și nu este doar un interviu cu mine, este un interviu cu el, în care amândoi discutăm despre ce înseamnă vindecarea prin astrologie, din poveștile noastre. Și o să vedeți acolo discuția câte poate să scoate la iveală atât despre mine cât și despre el. Bun, hai să-l arătăm pe Amos, că eu cred că telespectatoarele noastre, privitoarele noastre sunt foarte nerăbdătoare, așa și abia așteaptă să te vadă. Bună, Amos, îți mulțumesc mult de tot încă o dată pentru că ne-ai acceptat invitația și în acest an. Bună, Daniela! Bună ziua tuturor! Îți mulțumesc, bineînțeles, foarte mult pentru invitație. Să știi că este o bucurie de fiecare dată când sunt la tine în emisiune. Și le spun bună ziua și urmăritorilor tăi. Să le spunem mai întâi urmăritoarelor, că îți dai seama că sunt foarte, foarte, foarte plăcut impresionate. Probabil că te avem din nou să ne faci o etalare pentru ele. Un cadou surpriză. Să se bucure de ce le spun cărțile lor. Eu o să te las pe tine să vorbești, că mă știi, sunt necunoscătoare, nu vreau să mă bag, poate la un moment dat îți voi mai pune din când o întrebare, așa să mai înțeleg, că poate nu înțeleg eu niște lucruri. O să te rog pe tine să ne spui ce fel de etalare ne-ai făcut, pentru ce ai făcut, adică știm pentru ce ai făcut-o, dar în ce scop ai făcut-o și să ne o detaliezi puțin, te rog eu mult. Și eu sunt foarte curioasă. Adică eu am văzut tabloul, arată, țin să vă spun că Amos are un simț vizual extraordinar. Probabil că v-ați dat seama din emisiunile lui, cu mare ecranul în spate, de corul pe acolo, dar și momentul în care mi-a trimis mie imaginea pe care o veți vedea în curând, așa, are un simț vizual nemaipomenit. Eu i-am spus că sunt invidioasă, dar acceptând că de fapt în spatele invidiei se află puțin admirație. Bun. Hai, Amos, spune-ne, te rog frumos, ce le așteaptă pe doamne și pe domnișoare cu această ocazie? Da, o să fiu foarte scurt pentru că puține cuvinte pot descrie mai bine ceea ce se va întâmpla în luna martie pentru ele. Este o lună, așa cum bine știm, o lună a voastră, a femeilor, a sexului frumos și foarte bine că este așa și nu întâmplător este în luna a treia. Da? Pentru că trei vorbește despre Sfânta Trinitate, vorbește despre creativitate și despre creație. Iar voi asta faceți, oferiți viață, dați viață. Etalarea pe care eu am făcut-o acum pentru voi este compusă dintr-un oracol care se numește Enchantment Oracle și bineînțeles că am extras și două mesaje ale Arhanghelului Gabriel pentru luna aceasta, însă nu voi începe cu citirea respectivă, ci voi începe cu un număr care practic va guverna luna martie și anume avem numărul 6 din punct de vedere numerologic, o să arăt și cartea. Frumoasă, ce vorbește despre dragoste în principiu, da? Chiar dacă este luna a treia, așa cum spuneam mai devreme, creație, creativitate, munca în echipă, poate chiar pentru unele dintre ele vorbim și despre zona artistică unde se pot afirma foarte, foarte bine. Iată că, din punct de vedere numerologic, 6 arată zona de familie, arată comuniunea cu ceilalți, arată dragostea. Deci, în această lună, luna martie, doamnele și domnișoarele își doresc foarte mult să fie apreciate, văzute și privite la adevărata lor valoare. Și mai mult decât atât, există o nevoie foarte mare de recunoaștere a meritelor. Da? Și cu siguranță se va întâmpla asta. Pentru că Arhanghelul Gabriel anunță aceste două mesaje pe care eu o să vi le transmit acum. Unul dintre ele spune așa, fii sinceră cu tine. Asta este primul mesaj, fii sinceră cu tine. Uh-huh.
Și o să-ți citesc mesajul de pe spatele cardului. Nu te compromite sau nu îți lua în derâdere ideile. Ascultă, ai încredere și urmează-ți vocea interioară. Cu siguranță, probabil o parte din doamne sau domnișoare încă au lacune aici la capitolul acesta. Și am simțit foarte puternic și această conjunctură de a lua o decizie în ceea ce privește relația în care ele se află. Este foarte important să nu se mintă. Deci dacă există probleme de comunicare, dacă există acest feeling că nu se mai poate merge înainte, nu sunt suficient de înțelese, nu sunt suficient de apreciate, atunci este mult mai sănătos să meargă mai departe. Ăsta este primul mesaj al Arhanghelului Gabriel. Iar al doilea mesaj vorbește despre recunoaștere, recunoaștere publică. Da? Cum am spus mai devreme, vei primi apreciere și recunoaștere pentru realizările tale. Așa că să nu-și facă probleme, cel puțin doamnele și domnișoarele care, repet, lucrează pe zona asta, pe partea asta, să nu-și facă probleme pentru că vor primi recunoaștere. Dar ce este cel mai important aici, pentru că avem practic un 6 care vorbește despre zona de familie, despre această comuniune frumoasă, vor primi recunoaștere din partea persoanelor dragi, persoanelor din familie, a copiilor, a soțului. Atenție! Da? Este o energie foarte, foarte frumoasă. Cele trei mesaje de sus, cele trei cărți de sus. Daniel, ne poți arăta puțin, te rog frumos, și imaginea să vadă și urmăritoarele noastre. Așa, spune-ne despre cele trei de sus. Ok. Cele trei cărți de sus sunt luate dintr-un oracol care se numește Passion Oracle. Este un oracol romanic, să zicem așa, sau cu o tentă romanică. Iată că avem acolo cartea cu numărul 28, 12 și 7. În primul rând, pot însemna activități pe care doamnele și domnișoarele le vor întreprinde în aceste zile. Data de 7 martie, 12 martie și 28 martie. Avem niște mesaje care, ele luate împreună, vorbesc despre voioșie, vorbesc despre bucurie, despre flirt, de ce nu? Și dacă luăm mesajul primei cărți, Sweet Surrender, vorbește foarte mult despre faptul că femeile își doresc să se lase purtate de această voință a sexului tare, da? De această voință a bărbaților. Este foarte important pentru voi, dragi doamne și domnișoare, să înțelegeți ceea ce vă doriți de la un bărbat, da? Știi, în ultimul timp, pe internet, există o tendință din asta puțin exagerată din punctul meu de vedere, în care se face așa o deosebire între energia feminină și energia masculină. Ele nu pot exista una fără alta. Doar că undeva eu cred că noi, doamnele și domnișoarele, noi am încurcat puțin borcanele. Asta poate și pentru unele traume din trecut și pentru educația pe care am primit-o și evenimentele mai grele la care am fost supuse. Ne-am construit așa o armură, știi? O armură și nu ne mai dăm seama că ieșim în lume cu energia masculină și cu cea feminină. Și ce ne-ai spus tu mai devreme, să ne lăsăm purtate, de fapt, eu cred că asta este energia feminină. Să ne lăsăm purtate, să primim, să recepționăm. Și bănuiesc că ne ajută extraordinar de mult ce ne-ai spus mai devreme. Să ne lăsăm surrender, predă-te. Exact, este vorba despre a te preda celuilalt, da? Bineînțeles, acolo unde este cazul. O să repet ceea ce am spus și anul trecut tot la tine în emisiune și consider că este foarte important pentru femei. Dragi femei, sunteți cele care dați viață, oferiți viață. Nu uitați niciodată să fiți femei. Este foarte important. Iar dacă cineva vă obstrucționează această libertate, înseamnă că nu are ce să caute acolo în viața voastră. Punct și de la capăt. De regulă, femeile sunt mult mai puternice decât bărbații, cel puțin din punct de vedere emoțional. Laudă-ne! Bun. Femeia are nevoie să se predea și cu siguranță se va preda. Își dorește asta, își dorește să fie într-adevăr un pic controlată, dar să îi se ofere totuși această libertate de expresivitate. Avem apoi casa
cartea, scuze, nu casa, cu numărul 12, ce vorbește despre bucurie și, bineînțeles, petrecerea timpului liber într-un mod cât se poate de frumos, de sănătos, alături de oamenii dragi, de prieteni. Femeile ies foarte mult în luna martie. Își organizează tot felul de ieșiri la un cappuccino, într-un club, într-o discotecă. Simt nevoia să se distreze, să simtă cât mai mult intensitatea vieții. Asta poate și datorită faptului că în ultima perioadă și în ultimii ani am avut, din păcate, mai puține posibilități din punctul ăsta de vedere. Și bineînțeles că luna a treia, care vine și practic renaște natura și totul prinde viață, așa simt și ele să facă. Avem ultima carte, 7, care vorbește despre soft whispers. Asta înseamnă că mai mult decât niciodată această lună vă face pe voi, dragi doamne și domnișoare, mai vulnerabile din punctul ăsta de vedere. Adică o să fiți foarte sensibile la anumite cuvinte, la anumite șoapte, să spunem, ori ale partenerului, ori ale oamenilor de care sunteți înconjurați. Un 7 vorbește și de eventuale tensiuni din punctul ăsta de vedere, dar voi știți că tot ceea ce vă doriți în interiorul vostru este o vorbă caldă. O vorbă caldă întotdeauna, un sprijin, un ajutor, dar să fie concret. Nu să fie sau nu, să nu rămână doar la stadiul de vorbă, da? Există o oarecare nemulțumire de partea masculină aici, asta am simțit în această etalare pe care am făcut-o înainte să intru cu voi. Foarte multe femei consideră că bărbații sunt într-un fel sau altul, sau că probabil bărbații nu mai sunt bărbați. Păi da, femeile nu mai sunt femei, bărbații nu mai sunt bărbați, exact. Femeile se supără pe bărbați, bărbații se supără pe femei, dar niciunul nu e dispus să schimbe, astfel încât să... Bă, știi vorba aia că toți bărbații sunt porci și toate femeile sunt nebune, știi? Dar exact. Nu spui niciodată întrebarea, dar de ce îi atrag eu pe ăștia? Că poate am și eu ceva pe acolo care doare și care trebuie poate vindecat. Să nu generalizăm niciodată. Păi tocmai de asta zic să nu generalizăm. Eu asta îi rog pe oameni să nu facă asta, pentru că nu are cum să fie așa ceva. Da. Sunt cazuri și cazuri, bineînțeles, și ține de mai mulți factori. În primul rând ține de factorul educației. În partea de jos avem celelalte trei cărți. Ia, Daniel, să ne mai arăți încă o dată. Așa. Ok, avem prima carte care vorbește despre lux, a doua carte vorbește despre inspirație, iată, și a treia carte, ce m-a impresionat și pe mine, vorbește despre divinație, însă acolo nu aș merge foarte mult către divinația, către arta divinației, ci este mai mult o conexiune foarte, foarte validă cu interiorul lor, cu intuiția feminină, da? Și bineînțeles chiar și cu sexualitatea, pentru că există foarte multă sexualitate în luna martie aici, la doamne, la doamne și domnișoare. Femeile în luna martie vor să arate bine, vor să își cumpere lucruri pentru ele, să își acorde ele însele un moment frumos de shopping, de, așa cum spuneam mai devreme, o ieșire la un cappuccino și așa mai departe. Vor arăta foarte bine, într-adevăr, și se simt cu adevărat apreciate de către cei din jur. Însă aici vreau să atrag un semnal de alarmă. Nu trebuie să vă simțiți așa doar în luna martie. Chiar dacă luna martie deschide, să spunem, acest ciclu frumos pentru voi și este o lună reprezentativă pentru voi, asta nu înseamnă că în restul timpului trebuie să vă simțiți mai puțin apreciate sau nu știu, să se simtă ciudat din punctul ăsta de vedere. Vorbim despre zona bijuteriilor foarte mult, despre zona creației și a creativității, iarăși foarte, foarte mult. Există o libertate și revin la ceea ce am spus mai devreme, la faptul că multe doamne și domnișoare, dacă nu se vor mai simți bine în relația din care fac parte, cu siguranță vor pune capăt, adică după un moment din acesta, sau după mai multe momente de evitare, va veni, bineînțeles, și sfârșitul inevitabil, pentru că, repet, vor să fie respectate și vor să li se admire modul în care ele își fac treaba acolo, da? Care își pun toată această creativitate și tot acest timp. Inspirația, iată, este o lună foarte bună pentru ele să-și pună în aplicare
planuri mai vechi, planuri care pot deveni adevărate business-uri în timp. Deci să nu se lase, să nu abandoneze aceste proiecte, mai ales dacă partenerul sau cineva din, să spunem, exterior, le cere subliminal acest lucru. Niciodată. Să le explicăm puțin ce înseamnă subliminal, adică într-un mod le cere ceva, dar de fapt se ascunde un mesaj în spate. Exact, e vorba despre interesele proprii ale fiecăruia. Inspirație, renaștere, naștere iarăși, recapitularea unor momente din trecutul apropiat, mai ales în ceea ce privește relația în care se află repet sau relația pe care și-o doresc. Pentru că dacă ne dorim ceva, este bine să începem de acolo. Hai să văd ce îmi doresc de fapt, dar să fiu foarte clară cu ceea ce îmi doresc. Nu știu dacă Universul îmi va oferi sau nu, depinde foarte mult iarăși de consecvența lor. Brad Pitt e luat, măi Amos. Brad Pitt e luat. Leonardo DiCaprio e tot luat de puștoaice de până în 25 de ani. Trebuie să avem mare grijă ce ne dorim și cum ne dorim. Da, și mai ales că toate aceste dorințe ar trebui să fie în concordanță și cu ceea ce pot ele oferi. La asta mă refeream, adică știi cum e, ai grijă ce-ți dorești. Că tu ceri să fie într-un fel, ți-l dă pe ăla, dar de fapt mai are și alte lucruri la care tu nu te-ai fi gândit. Da. Când vorbim despre energia feminină, vorbim în principiu despre sensibilitate, despre empatie, despre emoție, despre înțelegere. Cam asta ar trebui să existe în sufletul unei femei și, bineînțeles, în mintea ei. Iar bărbatul este cel care vorbește despre rațiune întotdeauna, despre logică, despre matematică și așa mai departe. Într-adevăr, probabil în ultimii ani, nu neapărat că lucrurile astea s-au inversat, ci există o, să spunem, un flux aici între energia masculină și energia feminină, atât în bărbați cât și în femei. Nu trebuie judecat aspectul ăsta, dar trebuie să înțelegem că lucrurile sunt foarte simple, în esență. Femeia este partea emoțională, da? Reprezintă energia yin, reprezintă partea, emisfera dreaptă a creierului, da? Iar bărbatul este emisfera stângă a creierului, rațiunea și empatia. Iată. Dacă rămânem totuși pe drumul acesta și înțelegem care ne este misiunea din punctul ăsta de vedere în această viață, nu cred că vor exista probleme. Și e foarte important, repet, să pornim noi de la ceea ce ne dorim cu adevărat. Există flux în luna martie pentru ele, există oportunități foarte frumoase. Există oportunitatea, în primul rând, de a-și crea un stil de viață pe care nu l-au mai avut niciodată și pe care poate, de care poate s-a oferit în 2022. Experiențe interumane foarte, foarte solide care se pot crea. Oh, ce frumos le zici tu, doamnelor și domnișoarelor. Am o seama așa o curiozitate din practica ta din ultimii 2 ani. Simți așa o schimbare la femeile din România? Simt o schimbare și nu vreau să fiu pesimist în niciun caz. Însă observ că, într-adevăr, femeia muncește foarte, foarte mult. Sunt foarte multe femei care ajung să nu mai aibă grijă de ele, ajung să nu mai fie receptive în primul și în primul rând la nevoile lor, după care la nevoile partenerului. Dacă tu nu poți fi fericită, dacă tu nu ești fericită, niciodată nu vei putea face pe cineva fericit. Fericirea este contagioasă. Nu ai cum să faci, dacă tu nu ești bine și nu îți organizezi într-un fel anume lucrurile în viață, în viața de zi cu zi chiar și în viața profesională, atunci vei trăi într-un haos care, bineînțeles, te va duce la distrugere sau la autodistrugere, pentru că am văzut și astfel de cazuri. De unde le recomanzi tu să... Eu înțeleg nevoia asta de sacrificiu. Ne-a fost transmis, am moștenit-o, am fost învățate, am pus-o în practică, tocmai pentru că nu ne iubim. Dar de unde crezi că ar trebui să înceapă, să fie punctul ăla în care să zicem, măi,
până aici, adică trebuie să găsesc un punct unde să încep să mă iubesc. Și când zic de iubire, cred că știți deja, nu vorbim de unghiuțe, de masaj, de machiaj, de păr. Adică ce le-ai recomandat tu? Că tu interacționezi cu fanele tale, cu urmăritoarele, cu studiile pe care le faci, știi? Cu studiile de caz, în practică, cu toată zona asta. Nu știu dacă un sfat, o recomandare, dar ceva la care să se gândească, știi? Să le pună pe roate și să-și dea seama că ele contează. Eu am învățat un lucru. Cel mai important om din viața mea sunt eu. Și nu înseamnă egoism neapărat, știi? Adică înseamnă să mă centrez puțin pe ce am eu nevoie, nu pe neapărat pe ce au ceilalți. Mai întâi să-mi dau și eu și pe mă și celorlalți. De unde ar putea să pornească ele? Cred că toate problemele încep de la idealizare, din punctul meu de vedere. Ai dat-o, da. O scriu. Este foarte frumos atunci când începem o relație. Nu avem timpul necesar să vedem exact cum este persoana respectivă. Și atunci relația are și ea niște etape. Prima etapă e aceea de tatonare a terenului. Da? Vreau să văd mai mult de la el sau de la ea. Vreau să-l descoper, vreau să-l văd și în momentele în care este fericit și în momentele în care este mai puțin fericit. Cum reacționează la stres, la acești stimuli care ei sunt prezenți constant în viața noastră. Mereu spun, iubirea, dragostea este schimbătoare. Era chiar și o piesă de teatru care se numea așa, nu știu dacă astăzi mai rulează, Dragostea durează 3 ani. Da. Științific vorbind, ea chiar durează 3 ani, după care lucrurile iau o altă întorsătură. Dragostea se schimbă în timp. Și de ce? Pentru că lumea se schimbă, universul în jurul nostru se schimbă și atunci acționăm în funcție de aceste schimbări. Astăzi poți să iubești peste o perioadă de timp, nu se mai întâmplă același lucru sau apar alte priorități. Cred că totul pornește practic de la această idealizare a unei relații. Apoi avem a doua problemă legată de cum aș vrea eu să fii tu. Ce nu înțeleg mulți este că nimeni niciodată nu se schimbă. Noi venim pe acest pământ formați într-un fel. Nu mai vorbim de aspectele legate de educație, care ne sunt insuflate de la o vârstă destul de fragedă. Avem școala care ne formează și ne formează un program de gândire. Atunci, la vârsta adultă și când începem o relație, noi deja avem niște tipare pe care le urmăm. Avem și exemplu părinților, dar părinții noștri au trăit într-o altă perioadă de timp cu alte reguli. Toate acestea împreună, cumva, aduc aceste probleme legate de singurătate. Pentru că în momentul în care ai anumite așteptări de la persoana respectivă, dar tu deja te afli într-o relație cu persoana aceea și vii și spui după un an, doi ani, am senzația că nu ne mai potrivim, am senzația că nu mai funcționează cum trebuie, e ceva stricat, parcă nu te-am cunoscut niciodată așa, de fapt eu nu te-am știut niciodată așa. Ei bine, acolo se întâmplă alte lucruri. Vorbim despre alte priorități, vorbim despre schimbări ale sentimentelor și unul din cei doi, dacă nu amândoi, își doresc să se schimbe unul pe celălalt. Și asta este cel mai greu lucru de făcut. Este probabil cea mai, cum să spun eu, e găunoasă treaba asta, amor. Da, o risipă, este o risipă a energiei totale. Of, ce ne-ai spus tu nouă, Amos. Îți mulțumesc mult de tot, să știi că m-ai pus pe mine pe gânduri, pentru că oarecum și astrologic avem unele aspecte. Saturn a intrat în pești și exact despre asta vorbește, despre a-ți da seama de idealizare. Știi cât de mult idealizezi și cât de mult e adevărat concret. Oarecum ceea ce ne-ai spus tu și astrologic se potrivește și bine că ne-ai spus, poate ne trezim. Îți mulțumesc mult de tot încă o dată. Eu sunt ferm convinsă că doamnele și domnișoarele se vor uita cu nesas la emisiunea aceasta. Spune-ne unde te găsim, adică eu știu, dar pentru cei care te-au văzut pentru prima dată acum, că poate mai sunt și cazuri din acestea, spune-ne unde te găsim, unde te pot găsi ei pe tine. Da, oamenii dacă doresc să vorbească cu mine, o pot face cel mai simplu accesând site-ul oficial al meu, amostarot.ro. Și bineînțeles, mă pot urmări pe canalul de YouTube Amos Wisdom Tarot, unde încerc de ceva timp să schimb imaginea cărților de tarot.
și încerc să aduc pe cât de mult și în anul acesta, în 2023, subiecte frumoase, subiecte cu adevărat de interes pentru oameni, pentru că, iată, și cu această intrare a lui Saturn în Pești, este nevoie de maturizare și pe zona spirituală și cred că avem nevoie să reducem din informația prost folosită și să îi adăugăm un plus de valoare acestei zone pe care noi o numim spiritualitate. Să știți că Amos are una dintre cele mai legate comunități pe care le-am văzut eu în zona online. Nu mulți au așa o comunitate legată, închegată și specială, știți, a strâns oamenii pe canalul de YouTube și sunt minunați acolo și sunt foarte legați de el și nu e degeaba. Îți mulțumesc mult de tot încă o dată, Amos. Îi invit pe oameni să ducă pe YouTube să vadă emisiunea cu noi doi și te mai așteptăm și altă dată cu mare, mare, mare drag. Vă mulțumesc și eu pentru invitație și vă doresc numai bine și o lună superbă să aveți. Așa să fie.